Salut! Sunt Ana, de la avocatul.ro. Eu folosesc Lege 5 de foarte mulți ani, de când se numea Lege 4 și se instala pe calculator. De fapt, am prins și o versiune care se numea Lege 5 Cloud, un fel de strămoș al versiunii online de acum. De ce îl folosesc? Pentru că mă ajută extrem de mult în activitatea curentă. Altfel, chiar nu aș face. Caut și găsesc legislație, jurisprudență, detalii despre firme, dosare de instanță și mai mult. Pot să urmăresc logic la nivel de articol tot ceea ce se întâmplă cu el. Practic, am o viziune de ansamblu completă asupra ecosistemului juridic de care am nevoie. Și e chiar ușor de folosit. Nu o zic doar eu, ci și cursanții din cadrul Legal Researcher Pro, un curs despre cercetare juridică pe care îl țin la avocatul. Iar dacă studenții și tineretul spun că este logic și se descurcă ușor pe el, îți dai seama cine sunt eu să-i contrazic. Așa că, în parteneriat cu cei de la Lege 5, am făcut o scurtă serie de videouri explicative prin care îți arătăm împreună cum funcționează platforma și cum să o folosești mai ușor în activitatea ta de zi cu zi. Primul video, la care o să urmezi imediat, este să îți arăt cum cauți legislație ca să nu-ți prinzi urechile. O să vezi cât de ușor este. Până atunci, hai să vedem exact tutorialul și nu uita să ne urmărești pentru celelalte tutoriale în care explicăm pe înțelesul tău cum să folosești platforma Lege 5. Una din facilitățile care mi-a plăcut cel mai mult la Lege 5 în activitatea mea curentă este posibilitatea de a căuta legislație cu ajutorul filtrelor. Spre exemplu, în cazul de față am luat drept cuvânt pentru căutare cuvântul impozit, pentru că este unul destul de frecvent și practic putem vedea aici că avem legislație din România, legislație de la nivelul Uniunii Europene, jurisprudență, hotărâri judecătorești, jurisprudență EU, achiziții, CEDO, CCR, modele, proceduri, revistă, doctrine, etc. Conferințe video, webinarii, analize firme. Foarte interesant este când am dat la un moment dat click pe analize firme, că eram foarte curioasă și am văzut că există la un moment dat o societate care s-a numit Impozit Zero Consultanță SRL sau erau veșnicele PFA-uri pentru impozit pe venituri din investiții, etc. Foarte, foarte interesant. Revenind la legislația noastră. Interesant și foarte util aici este secțiunea de filtre. Avem odată, dacă vrem să dăm o căutare exactă, căutarea exactă înseamnă că ne va lua identic cuvântul impozit de mai sus, fără să avem alte declinări ale cuvântului. Stare este, dacă vrem să avem documentele care sunt în vigoare sau documentele ieșite din vigoare. Noi vom alege documentele în vigoare ca să fie mai ușor și vom vedea că practic în momentul acesta s-a încărcat noua selecție și avem practic doar 10.131 de documente, după care vom vedea aici tipul de care vrem: acord, act, addendum, amendament, anexă, aranjament, etc. Dacă știm exact ce este, că vorbim de instrucțiuni, că vorbim de lege, că vorbim de metodologie, normă metodologică sau așa mai departe, putem să dăm în mod expres aici. Însă pe noi ne interesează, spre exemplu, să căutăm după emitent. Având în vedere că vorbim de impozit, mă gândesc că ar trebui să fie un ordin, o instrucțiune sau orice alt document asemănător de la Agenția Națională de Administrare Fiscală, ANAF. Și aici vedem că practic avem în paranteză 304 rezultate. Îi dăm click, așteptăm să se încarce și practic acum avem deja rezultatele filtrate. După cum vedem aici sus, avem 304 de rezultate după Agenția Națională de Administrație Fiscală. Bun, mergem mai mult. Știu clar că este ceva care s-a dat în anul 2021, pentru că vreau să fiu la curent cu asta și mi se încarcă iarăși noua selecție. În momentul de față am 28 de documente. Fie mă duc prin ele și îmi dau seama dacă e ceva ce mă interesează sau nu, fie dacă vreau mai mult de atâta, pot să mă duc iarăși să dau filtrare după tipul de document sau după domeniu, administrație, economie sau financiar, fiscal, contabilitate. După cum vedeți, mai avem la un moment dat și tematică. Acestea sunt niște filtre foarte sofisticate și foarte restrânse și recomand să le folosești doar în momentul în care știi exact ceea ce cauți. Adică te duci .ochi.lovit știind că există, spre exemplu, o normă metodologică din anul 2020 care se referă la impozit și a fost emisă de ANAF. Altfel, feeling-ul meu și
recomandarea mea este să te uiți în casete. Interesant este că, practic, în casete vei avea rezultatele și ți se va identifica cu o altă culoare, în cazul nostru galben, atât cuvântul în cadrul titlului, dar și în cuprinsul documentului. Prin urmare, de cele mai multe ori, dacă la un moment dat vrei să cauți un act normativ și nu știi exact de unde să-l apuci, o să-ți dai seama destul de rapid din căsuțele aferente, din casete, în modul de vizualizare, dacă este ceva sau nu ceea ce te interesează. Și interesant este că poți să faci acest screening foarte rapid, pentru că aici ai o dată titlul documentului, dacă este sau nu aplicabil și din ce alt document face parte. Așa că poți să dai seama la un moment dat dacă e ceva ce deja se aplică sau care s-a aplicat sau care urmează să se aplice. Lucru care te ajută foarte mult în activitatea ta de zi cu zi. Acum, cam asta a fost despre căutarea de legislație cu ajutorul filtrelor. Ele sunt, cum spuneam, foarte sofisticate și foarte puternice. Întotdeauna poți să vii să dai resetarea de filtre, să ștergi filtrele și, după cum vezi, se încarcă foarte repede. O chestie și mai interesantă este că, practic, vei regăsi toate aceste hotărâri în contul tău de client, unde vei avea tot istoricul asupra a ceea ce ai căutat. Dar nu pleca, stai alături de mine ca să vezi și alte tutoriale despre cum să folosești platforma Lege 5.